La Panduri o nouă provocare, vicecampioana României. Sunt aici la vicecampioană și eu cunosc antrenor. Un avantaj că ești dorit și cunoști antrenorul? Este un avantaj, eu cunosc cineva aici. Asta e un avantaj, nu trebuie să fie un avantaj, eu cunosc antrenorul, eu trebuie să lucrez la fel altuși. La debutul în cupele europene la Tallinn, marți, ce așteptări? Okay. Ce trebuie să întorc cu un rezultat bun. Deci nu ai fost la fel în Europa League cu Gazmetan. Asta foarte. Liga întâi, Panduri, ce ar trebui să-și propună? Ce așteptări să avem de la echipa în nouă sezon? Trebuie să faci mai bine ca i-a făcut, asta trebuie să faci și vedea să batem la tip. Da. Ești bine? Da, Eric și aici? Da, Eric este un prieten meu. Eu cunosc Eric acum de când am venit la Medias. Și sunt bucuros, i-am venit cu cineva eu cunosc de jucător. De la Panduri cunosc jucători? Da, de la teren, dar nu ca la prieteni. Încă nu. Ai mai jucat în Europa League? Da, cu Gazmetan. Da, și cu un nou antrenor de la Panduri aici, cum stai? Că știi, o să meargă echipa vineri? Eu cred că da.